Aici visez că plutesc peste munți, peste ape. Peste culori, peste timp și anotimpuri. Doar așa aș putea cuprinde tot. Locul acesta există și este viu. Îl simți cum vibrează. Ți-ar plăcea România și românii mei. Străzile acestea încărcate de istorie au inspirat povești și legende de spus la gura sobei. Aici, oamenii sunt încă o poveste, de spus oricând și oricui. Aici s-au născut contele Dracula, Zmei sau Făt Frumos și Ileana Cosânzeana. Ai putea să te îndrăgostești de viața sănătoasă de la țară, de muzica și pofta noastră de viață. Orașele sunt vii și colorate, pline de oameni și lumini. Intră în Palatul Parlamentului. Este cea mai mare clădire din Europa. Vizitează muzee, galerii de artă sau case memoriale. Admiră creațiile arhitecturale. Bisericile fortificate, mănăstirile încărcate de spiritualitate și castelele înălțate pe un colț de piatră. Un amalgam efervescent de istorie, cultură și plăcere. Scufundă-te! Suntem în inima pământului. Urcă! Suntem la înălțime. Îți zâmbim oriunde ne întâlni. România freamătă. Descoperă tărâmul petrecerilor și al festivalurilor de muzică electrizante. România nu doarme și nu obosește. Ne place sportul și facem performanță. Primul numărul 1 mondial din istoria tenisului este român. Te aștept în țara mea. Pentru mine, România rămâne numărul 1. Noi avem tot. Tu ai tot timpul. Vizitează România.